Da, luci în mână. Nu-i bun. Ieșim pe trotuar? Drumul e mers? Hai, acum ieși la el drum. Da, bun. Un brad care o să fie împodobit frumos. Momentan nu-i. Dar o să fie. Acum o să fie adus. Opa! Nu-i bun drumul, știi? Pe mijloc trebuie să mergi. Nu. Nu, cât e în față îl dai? Hai că merg acum. Ce? E curbă pe acolo. E curbă peste când e zăpadă. Hai că imediat cred că e mai curat. Dar când mergem, ea ieșim pe asfalt acolo, știi? E bine. Nu că ieșim acolo pe asfalt, pe nimetul la școală, că e curat asfaltul, știi? Ce faci? Pune-te că e bun aici. Ce? Da. Da, acum dai piciorul și mergi în continuare, așa. Nu stai până te oprești, ca și la bicicletă, că altfel așa. Ia curbă. Bravo, așa. Și iară dai, și iară. Bravo.